E un blogăraș. Știți că eu sunt fan blogărași. Una, două, blogărașii. Blogărașii care au semnat foarte, foarte deștepți și sunt culmea reușite în orice. Cu atât mai mult în viață. Și e unul, Arhi. Fii atent aici. Blogărașul Arhi. Bine, e mai mult un blogăroi, o să vedeți și de ce. Zice așa. Un tip, eu citez acum din acest deontolog internaut. Un tip face o afirmație pe Twitter. Arhi, telefonul bărbatului e sfânt. Nici o femeie nu are dezlegare. Cu alte cuvinte, adică, băi, n-are voie femeia să umble în telefonul bărbatului. Asta a vrut să zică la pe Twitter. Și acum, citez din Arhi. Ce concluzie tragem de aici? Că respectivul nu este căsătorit. Că nu a avut niciodată o relație de lungă durată, în paranteză minimum 2 ani, și că, în general, habar nu are de psihologia feminină. Deci, de psihologia feminină, vă rog, e superb. Pentru că dacă ar avea, ar ști că nicio femeie nu rezistă lângă un bărbat cu care vrea să aibă o relație, dacă nu știe totul despre el, dacă nu știe ce face în orice moment, în general, dacă nu îi controlează viața complet. Cu alte cuvinte, toate femeile sunt demente cu perfuzii în cap? Asta ne spune băiețașul ăsta? Wow! Deci cum? Zice, dacă ar avea habar de psihologia feminină, ar ști că nici o femeie nu rezistă lângă un bărbat cu care vrea să aibă o relație, dacă nu știe totul despre el, dacă nu știe ce face în orice moment, în general, dacă nu-i controlează viața complet. Deci, cu alte cuvinte, domnul ăsta spune că absolut toate femeile de pe planetă, în cazul în care, sigur, stau lângă un bărbat, se comportă ca niște demente, scelerate, decervelate, călcate de tren pe cap. Perfect. Continuă. Așa că astea cu telefonul bărbatului e sfânt merg așa în adolescență. Cu alte cuvinte, asta e pentru puști. Bărbații maturi dau raportul la femeie în totalitate. Corect. Deci, așa că astea cu telefonul bărbatului e sfânt merg așa în adolescență. Pentru că, în realitate, un bărbat care se respectă dă în fiecare seară raportul asupra SMS-urilor primite și trimise, telefoanelor către numere necunoscute, trafic de Twitter și Facebook, eventual mail. Ați înțeles ce face un bărbat care se respectă? Păi voi ați nebunit? Voi auziți ce citesc eu aici? Deci asta face un bărbat care se respectă. Unul care nu se respectă, nu dă. E o chestie de respect, de autorespect, că se respectă pe cine? Pe el însuși. Deci este o chestiune de autorespect. Băi, dacă ești un bărbat și ai respect față de tine, în fiecare seară te duci și îi spui duduii care rezistă lângă tine eroic, îi dai raportul asupra SMS-urilor primite și trimise, telefonul către numere cunoscute, trafic de Twitter și Facebook, eventual mail. Iar la traficul de Twitter, Facebook și mail, nici măcar nu se va obosi să-ți ceară telefonul, pentru că tu singurel îi vei fi oferit parola de la toate conturile tale, cu ghilimele. Iubi, dar cum se poate să nu ai încredere în mine? Uite, asta e parola mea de mail, acum dă-mi-o și tu pe a ta. Și nu, nimeni nu scapă de asta. Wow! La un moment dat, toți o pățiți. Vă vine să credeți că există astfel de oameni pe pământ? Oameni bolnavi, pe bune, deci dereglați complet. Loviți de tir când tirul era nervos. Deci îți dai seama că ăștia s-au întâlnit cu Tyson când Tyson era nervos. Și nu i-a cruțat, i-a lovit la cap. În cazul în care, mă rog, și-ar fi dat seama care e ăla. Deci așa ceva... Deci vă vine să credeți că există oameni care, culmea, au bani să mănânce ceafă de porc, care au bani de net, de calculator, care, culmea, poate și procrează, și care au astfel de preocupări și astfel de comportamente și de concepții. Deci, superb. Deci vă dați seama de dimensiunea demenței de pe planeta noastră. Orice fel de imaginație pălește grav de tot în fața realității, în fața elocvenței. Băi, ziceți-mă acolo în regie, zi-mă, voi vă respectați sau sunteți niște puști penibili care nu faceți toate lucrurile astea așa cum face un bărbat adevărat? Așa cum cere orice femeie zdravănă la cap, că doar de-aia e femeie zdravănă la cap, ca să facă toate aceste demențe. Păi ce preocupări au oamenii ăștia, mă? Și culmea e că supraviețuiesc, ba se mai și înmulțesc.
Ok, acum despre cât de nebuni sunt bărbații, unii, mă rog, sigur, cazuri clinice, clar, de perfuzii în cap, e una. Îți dai seama că probabil ăla săracul vorbește din experiență. Ba, nu, dar e și mândru de asta, adică el consideră asta ca pe o mare șmecherie. Că da, frate, sunt bărbat, normal că dau raportul și când am râgâit. Că mă uit la ceas și notez să nu cumva să fie raportul incomplet, că mă respect. Dar îți dai seama că există și un corespondent feminin, aia care probabil face toate astea. Cui ai dat SMS, nenorocitule? Vreau să citesc mail-ul, vreau să... De-astea bolnave, adică patologie gravă. Bine, acum vreți să vi-l arăt pe ăsta, pe Arhi, pe care l-am citat, pe idolul femeilor, pentru că, până la urmă, m-am gândit, zic, stai frățioare, că e normal. Adică, bun, chestia asta nu ni se aplică nouă, oamenilor banali, care, mă rog, stăm de asemenea lângă niște femei. Cunoaștem, mă rog, și stăm mai mult sau mai puțin, sau mai mult sau mai puțin, lângă niște femei normale și rezonabile. Adică stai frățioare că pe idolul femeilor. Bă, deci femeile pur și simplu nebunesc. Și atunci nu mai își pierd mințile. Acționează așa, nebunește, cum descrie el aici, îl controlează pe ăla, la ciorapul ăsta ce? Păi, să nu cumva să îl fure sau cine știe. Hai să-l vedem pe prieten. Wow. Da. Corect. Nu, deci așa se explică. E corect. Nu, când e corect, așa da. Wow! Bun.